Bună ziua! Numele meu este Dana Perniu și împreună cu Ileana Manciulea vă propunem pentru studiu poluarea aerului de interior, un subiect deosebit de important, dat fiind faptul că omul modern petrece majoritatea timpului său în interior, adică în casă, la locul de muncă, în spații închise pentru petrecerea timpului liber. Interiorele în care ne desfășurăm activitatea sunt foarte diverse, aerul de interior fiind heterogen și prezentând numeroase aspecte de risc asupra sănătății umane. Expunerea umană la poluanți se petrece atunci când omul intră în contact cu poluantul, având o anumită concentrație pe o anumită perioadă de timp. Expunerea survine, deci, în locul unde omul își petrece timpul în zona denumită generic micromediu. Micromediul este definit ca spațiul tridimensional în care nivelul de poluant pe o anumită perioadă de timp specificată este uniform. Micromediul se caracterizează, deci, prin concentrație statistic constantă a speciilor chimice prezente. Considerând schema de clasificare a mediului global, incluzând mediul natural și cel socio-economic și luând în considerare statisticile internaționale, se deduce că, la nivel mondial, cea mai mare parte a populației petrece cea mai mare a timpului în interior, în mediul rural, în țări puțin dezvoltate. În secțiunea de față se vor prezenta aspecte care să surprindă problema calității aerului de interior în micromedii din diferite zone. În mod evident, calitatea aerului de interior depinde de un ansamblu de factori, inclusiv caracteristicile mediului natural și socioeconomic, dar și de stilul de viață individual. Sub aspect terminologic sunt importanți câțiva termeni. Mediul interior este situat în interiorul unei clădiri sau alte spații închise ocupate de oameni. De exemplu, o clădire de birouri, un apartament de bloc, interiorul unui mijloc de transport. Calitatea aerului de interior este dată, de exemplu, de calitatea aerului din clădirea sau spațiul închis care se analizează. Poluarea aerului interior este cauzată de prezența în aer a concentrației crescute a substanțelor chimice, ca de exemplu a monoxidului de carbon, a proceselor fizice, ca de exemplu zgomot, sau a contaminanților biologici, ca de exemplu acarieni. Dintre sursele de poluare a aerului de interior se amintesc arderea combustibililor fosili pentru încălzire și prepararea hranei, fumatul, emisiile provenite din materiale de construcții, mobilă, covoare, utilizarea substanțelor chimice pentru curățenie și alte necesități casnice, ventilația incorectă sau menținerea improprie a sistemelor de aer condiționat, infiltrarea din exterior a poluanților atmosferici din proximitatea clădirii. Calitatea aerului de interior este dependentă de o serie de factori. În primul rând, statutul socioeconomic al zonei în care există clădirea. Apoi, clădirile diferă între ele prin caracteristici constructive și de design. Astfel, prin proiectare, respectiv construcție, clădirea permite ventilarea naturală sau artificială sau poate să permite infiltrarea poluanților. Ventilarea și infiltrarea sunt procese prin care se realizează schimb de poluanți între exterior și interior. Ventilarea sau aerisirea clădirii este un proces ce ține de obiceiurile ocupanților, dependenți și de anotimp sau condițiile meteorologice. Infiltrarea este un proces involuntar și permite pătrunderea în interior, dinspre exterior, a speciilor cu dimensiuni foarte mici, de obicei particule submicronice. Dinspre exterior, cel mai adesea pătrund în interior, poluanții datorați emisiilor din trafic. Astfel, locația clădirii în proximitatea surselor de poluare constituie unul dintre factorii care influențează calitatea aerului de interior, dar este dependent, la rândul său, de statusul socioeconomic al ocupanților. Nu în ultimul rând, sursele de poluare din interior țin de destinația clădirii. Activitatea desfășurată în spațiu, stilul de viață și obiceiurile ocupanților sunt elemente care influențează semnificativ calitatea aerului de interior. În interioare poate exista un număr foarte mare de poluanți, a căror sursă poate fi atât în interior cât și în exterior. Poluanții gazoși de tipul oxizilor de carbon, azot sau sulf sunt generați în special în urma arderii combustibililor fosili. Radicalii liberi de tipul hidroxil, hidroxiperoxil și ozonul sunt rezultați din procesele chimice.
Ozonul, poluant secundar, este transferat din exterior, în special în perioada de vară, în timpul zilei, în clădiri aflate în proximitatea zonelor cu trafic intens. Particulele, care pot acumula hidrocarburi aromatice policiclice, pesticide, compuși organici volatili, contaminanți biologici, sunt rezultatul proceselor de ardere în interior a combustibililor, a tutunului, dar și al infiltrării din exterior. O altă sursă de poluare de interior, care generează poluanți din categoria aerosolilor bogați în compuși organici volatili sau semivolatili, este utilizarea produselor chimice pentru asigurarea curățeniei. Formaldehida, o substanță extrem de toxică, poate exista în interioare în care există mobilă din material lemnos sau în care se utilizează adezivi. Există interioare în care, datorită solului și sau materialelor de construcție, există acumulări de radon, material radioactiv. Nu în ultimul rând, se menționează prezența în interioare a contaminanților biologici de tipul acarienilor, bacteriilor. Efectul expunerii persoanelor la poluanții de interior depinde de tipul de poluant, dar și de durata expunerii. Timpul de apariție a răspunsului după expunere este un element important în evaluarea efectelor. Astfel, imediat după expunere, se manifestă efecte acute de tipul iritațiilor, al oboselii, durerilor de cap, amețelii. De obicei, aceste răspunsuri sunt cauzate de expunerea la biocontaminanți, la emisiile din materiale de construcție și cel mai adesea sunt datorate aerisirii improprii a spațiului. Ca răspuns la expunerea pe termen lung sau expuneri repetate, se manifestă efecte cronice, ca de exemplu cancerul. Dintre poluanți se menționează fumul de țigară, radonul, benzenul, azbestul. Efecte fără implicații serioase asupra sănătății sunt disconfortul și diminuarea performanței cauzate de modificări ale parametrilor fizice ai aerului de interior. La modul general este utilizat conceptul umbrelă pentru manifestările acute ale efectelor expunerii la poluarea de interior și se denumește sindromul clădirilor bolnave. Datorită aerisirii incorecte a clădirii și acumulării în interior a unor poluanți gazoși și sau de origine biologică, ocupanții prezintă simptome care nu au o cauză evidentă, iar testele medicale nu specifică anormalități. Simptomele dispar odată cu părăsirea clădirii, dar adesea conduc la absenteism și sau la diminuarea performanței și eficienței persoanelor expuse. Numeroși poluanți de interior, de natură organică, anorganică sau biologică, cu potențial risc pentru sănătatea umană, au în interior concentrație mai mare decât în exterior. Astfel, populația poate fi expusă în mod semnificativ mai mult la poluarea de interior comparativ cu cea de exterior. În acest context au fost selectate exemple de micromedii de interior cu potențial risc pentru sănătatea ocupanților. După cum s-a menționat la începutul acestei secțiuni, cea mai mare parte a populației globului trăiește în interior, în mediul rural, în țări în curs de dezvoltare. Datorită veniturilor mici și a nivelului de trai scăzut, accesul la resurse primare de hrană și locuințe este definitoriu pentru o foarte mare parte a populației globului. Statisticile internaționale de dată recentă menționează că 2,8 miliarde de locuitori ai planetei nu au acces la combustibil curat pentru gătit. 1,1 miliarde de locuitori nu au acces la electricitate. Pentru asigurarea nevoilor primare de preparare a hranei și încălzirea locuinței, 2,5 miliarde de locuitori utilizează biomasa solidă, 170 milioane utilizează cărbuni, iar 120 de milioane utilizează sobe și lămpi pe bază de kerosen. Astfel, o mare parte a populației globului este expusă în locuințe la aer poluat cu particule materiale, oxid de carbon, dioxid de azot, dioxid de sulf, dar și compuși organici volatili și semivolatili. Ca rezultat al expunerii la poluarea de interior, în anul 2016 s-au înregistrat 4 milioane de morți premature cauzate în zonele sărace ale lumii de boli cardiovasculare, cancer pulmonar, afecțiuni respiratorii acute. În afara efectelor adverse directe asupra sănătății umane, poluarea de interior datorată utilizării combustibilor fosili pentru prepararea hranei și încălzire
conduce la poluarea aerului din proximitate, care afectează vecinătatea, la despăduriri, datorită utilizării lemnului ca sursă de energie. Femeile și copiii sunt mai afectați de acest gen de poluare de interior. Femeile sunt cele care asigură, în mod tradițional, resursele de hrană ale familiei, deci timpul de expunere la poluanți este îndelungat. Copiii, datorită sistemului imunitar încă puțin dezvoltat, sunt afectați de poluanți. La nivel mondial este apreciat că oamenii dorm în medie 8-9 ore pe zi, ceea ce înseamnă o treime din timp. Astfel, micromediul pentru dormit devine semnificativ pentru expunerea la poluanții de interior. Micromediul pentru dormit poate fi definit ca spațiul care conține salteaua, perna, plapuma, așternuturile, cadrul patului, precum și volumul de aer care înconjoară patul. Toate aceste componente pot constitui surse de poluare de interior aflate în proximitatea individului, astfel că expunerea pe perioadă îndelungată se realizează prin inhalare și contact dermic. Expunerea este mult mai accentuată în cazul copiilor, în special a celor foarte mici, date fiind perioadele lungi de somn și greutatea lor scăzută. În micromediul de dormit poate exista un spectru larg de specii pentru care s-a demonstrat efectul negativ asupra sănătății umane. Astfel, saltelele, plăpumile, așternuturile constituie un mediu de acumulare pentru material biologic din categoria acarienilor, a fungilor, bacteriilor. Acestea sunt de asemenea surse pentru emisia de substanțe poluante, fie direct, fie acumulate pe particule de praf. În continuare se prezintă câteva exemple. Compușii chimici din categoria plastifianților și a produselor ignifuge, introduși ca aditivi în spuma saltelelor, sunt cunoscuți ca substanțe care au efecte adverse asupra sistemului respirator, pot produce leziuni dermice și chiar cancere. Chiar dacă aceste substanțe sunt interzise pentru utilizare în fabricarea saltelelor, acestea pot încă fi prezente în unele locuințe. Produsele ignifuge sunt introduse prin fabricație în saltele pe bază de spume poliuretanice. De-a lungul timpului s-au folosit compuși organici persistenți de tipul difenil, polibromurați, organofosfați. Plastifianții, de exemplu ftalații, sunt adăugați pentru a asigura flexibilitate și consistență moale, pufoasă, suprafeței saltelelor, în special a celor pentru copii mici. În procesul de producție a spumelor poliuretanice se utilizează ca aditivi diizocianații, astfel că saltelele pot fi sursă de emisie a izocianatului rezidual deosebit de toxic. Din categoria compușilor organici volatili emiși în micromediul de dormit, se menționează formaldehida, datorită utilizării sale în compozitele lemnoase și aditivilor necesari construirii structurii patului. Concentrația de poluanți este influențată de ventilarea camerei, dar mai ales de factori personali, cum sunt temperatura corpului în timpul somnului, a umidității corpului, a igienei personale, precum și a caracteristicilor comportamentale. Fără dubii, școala reprezintă un element cheie a dezvoltării umanității, astfel că a oferi copiilor o școală de calitate este obligația fiecărei generații. Calitatea școlii se referă nu doar la aspecte didactice, ci și la calitatea aerului din micromediul în care copiii învață și se dezvoltă. Școlile constituie un micromediu critic din punct de vedere al calității aerului de interior, datorită locației acestora, fiind aflate cel mai adesea în proximitatea zonelor cu trafic rutier. Pe de altă parte, copiii reprezintă vulnerabilitate crescută la calitatea precară a aerului, datorită vârstei, dar și datorită timpului îndelungat pe care aceștia îl petrec în școală. În plus, în școli densitatea ocupațională este mare, copiii sunt activi, iar spațiile nu au întotdeauna ventilație adecvată. Datorită activităților specifice mediului școlar, datorită infiltrării din exterior și datorită caracteristicilor constructive ale clădirii, în funcție de anotimp și de obiceiurile comportamentale ale ocupanților, în școli poate exista un număr mare de poluanți gazoși de natură anorganică, organică sau biologică. Prin utilizarea combustibililor fosili pentru a asigura încălzirea, pot fi emiși poluanți gazoși, ca de exemplu dioxid de sulf, dioxid de azot, monoxid și dioxid de carbon.
Dacă interiorul nu este aerisit, acești poluanți pot atinge concentrații mari, putând să afecteze sănătatea copiilor, mai ales la nivelul afecțiunilor respiratorii. Ca rezultat al infiltrării din exterior, în școlile situate în apropierea zonelor cu trafic intens, se poate constata o concentrație ridicată de ozon, în special vara, în zilele însorite. Dioxidul de carbon poate atinge valori crescute ale concentrației în spații prost aerisite, în care există un număr mare de copii și activitate intensă. Efectul este performanța școlară scăzută și, de asemenea, posibilitatea acumulării și altor poluanți de interior. Concentrațiile crescute de poluanți organici se corelează cu utilizarea vopselelor, a lipiciului și, de asemenea, cu perioadele efectuării activităților de curățenie când se utilizează detergent. De asemenea, materiale textile, materiale de construcție pot fi surse de emisie a compușilor organici cu efecte adverse asupra sănătății copiilor, ca de exemplu formaldehida și difenilii policlorurați. În cazul particulelor materiale, atât sursele de interior cât și cele de exterior joacă un rol important. Câteodată, valorile crescute de particule materiale poate fi semnificativ mai mare în interior comparativ cu exteriorul, în primul rând datorită reemiterii în aer, în special în cazul particulelor din fracția celor foarte fine. Pe perioada de iarnă, geamurile și ușile sunt închise, conduc la acumularea poluanților în aerul de interior. Astfel, această limitare conduce la dezvoltarea de contaminanți biologici ca bacterii, fungiile, mucegaiurile. Resurse bibliografice și surse de date utilizate în secțiunea poluare de interior. Pentru aprofundare, îți sugerăm să parcurgi materialele propuse pe platformă. Îți mulțumim pentru atenție și îți dorim succes în construirea propriilor cunoștințe.